Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Am revenit din vacanță alături de voi cu drag și cu dor, să vedem așadar despre ce este vorba, dar nu înainte de a vă mulțumi tuturor celor care îmi sunt alături de fiecare dată. Dacă ești aici pentru prima dată și găsești munca mea utilă sau informațiile de aici, consideri că te ajută într-o măsură sau alta, te invit cu drag să te abonezi și să faci parte din această comunitate. De asemenea, aprecierile voastre să știți că ajută în mod direct acest canal să crească și mi oferă mie un grad de motivație ridicat să vin alături de voi de fiecare dată. Să vedem așadar cum ne putem descurca în zilele ce urmează și ce ne spune energia. În primul rând am un mesaj foarte important pentru voi. La nivel general, absolut toată lumea, în acest moment, energetic vorbind, în planul subtil, a pornit pe un drum fără întoarcere. Schimbarea deja se produce. În planul subtil, pentru unii dintre noi, iar pentru alții, poate la nivel conștient, în fața ochilor. Însă nu este niciodată prea târziu. Am vrut să filmez și ieri, m-am întors, am fost acasă, însă schimbă liftul în blocul în care locuiesc și vă imaginați surprinderea mea când am auzit din nou bormașinile, pentru că se pare că această interferență a zgomotului mă urmărește. Să nu vă mai spun faptul că înainte să plec cu o săptămână, două, cam așa, am uitat să vă spun atunci, dar vă spun acum, pentru că asta vă oferă vizibilitate în această lume în care trăim. Am descoperit că a mea cățelușa, pe care știți că o iubesc nespus de mult, suferea de o otită netratată. Asta în contextul în care noi, aici, în această locație, în apartamentul meu, am suferit, cu ghilimelele de rigoare, toți din cauza zgomotului exagerat. Această poluare fonică, această invadare a câmpului nostru electromagnetic a fost somatizată, iată, de cățelușa mea. Așa cum vă spun de fiecare dată, animalele ne sunt net superioare ca vibrație, ca energie, sunt conectate la momentul prezent, în timp ce noi ne-am îndepărtat în mare parte, în proporție foarte mare, de tot ceea ce este natural. Îl avem pe Pluton în Vărsător. Transformarea la nivel de colectiv, mase mari de oameni. Vărsătorul este arhetipul care împinge acum către transformare, însă tot sub arhetipul vărsătorului regăsim tehnologia. Tot ceea ce se întâmplă în lume în această perioadă, conflicte, războaie și așa mai departe, au, din punctul meu de vedere evident, ca scop regenerarea, resetarea sistemului financiar. Și din punctul meu de vedere, cred că prima implementare a monedei digitale va veni din Est. China, Rusia, tot Orientul Mijlociu, urmând ca Europa și Statele Unite să li se alăture după. Vom ajunge la acea monedă digitală, nu am sfaturi financiare, iar rugămintea mea pentru fiecare dintre voi în parte este să vă documentați. Să încercați să vedeți ce puteți face mai bine pentru voi și familiile voastre. Pluto este acel arhetip care vine și pur și simplu incendiază tot, nu stă la discuții cu noi, tocmai pentru că noi nu avem capacitatea de a înțelege și în încercarea noastră de a negocia, de a ne scuza, nu facem decât să amânăm inevitabilul. Însă, tot Pluton este și cel care ne ajută să ne regenerăm. Ne oferă mijloacele necesare pentru ca noi să o putem lua de la început, dar pe o octavă superioară, la un nivel mai înalt de conștiință. Uranus este în Gemeni și ne va pune față în față cu adevărul golgoluț, ne va scoate la suprafață informații sau noi trebuie să le căutăm, să le cercetăm. Vom traversa o perioadă de schimbare, de paradigmă, de schimbare, de percepție, sigur că da, doar dacă ne dorim, pentru că face parte din evoluția noastră. De asemenea, din punct de vedere istoric, vor ieși foarte multe informații la suprafață, pentru că istoria este alterată complet. Și o quadratură, o situație care te poate provoca. În astrologie avem mai multe tipuri de interacțiuni când vine vorba despre dialogul purtat de planete sau de semnele pe care le guvernează. Când întâmpinăm această quadratură, ne lovim de un unghi de 90 de grade. Este o completare, este o încheiere.
un lucru care a ajuns la un final. Pe semne că vor lua amploare sau vom afla, vom vedea niște lucruri care au legătură cu tehnologia, niște lucruri care au legătură cu sistemul bancar, niște lucruri care au legătură cu Parlament, cu guverne, cu tot ceea ce ține de instituțiile administrative care sunt în serviciul maselor de oameni. Un munte cucerit. Poate unii dintre voi plecați într-o excursie, poate pentru alții dintre voi este vorba despre o provocare care poate fi depășită, un drum care nu a fost ușor, dar care este pe punctul de a se încheia. Pentru alții dintre voi este vorba despre o renaștere, poate fi vorba despre o lipsă de flexibilitate, despre ceva afecțiuni la nivel de sistem osos, despre dureri, tot pe partea de oase, de musculatură. Venus și Saturn era un quadratură, adică o lipsă de flexibilitate, sau fii foarte atent la resursele tale, fii mai atent, mai structurat, mai educat, mai conștient în ce investești banii sau pe ce pui tu preț. Pentru că asta va vorbi despre tine și în acest fel îți va fi croit la nivel subtil viitorul. Practic în funcție de ceea ce decizi, conștient sau inconștient. Împuternicire. Poate fi vorba despre o documentație pe care o ai de făcut, niște documente, chestiuni importante, oficiale, administrative, ceva birocrație, situații peste care până la urmă treci, le rezolvi, sau poate fi vorba despre o situație care implică relația ta, ceva ce a fost de lungă durată, niște tipare sau obiceiuri care necesită atenție pentru că trebuie schimbate. Este o îmbunătățire. După această etapă în care urci, transpiri și muncești, în care depui un efort, vei culege roadele. Și răspunsurile. Vei primi răspunsurile. Pentru unii dintre voi sunt onoruri, recunoaștere, sau poate fi vorba despre faptul că tu îți aduni energia prin locurile pe unde ai lăsat-o anterior. Voi face din nou o comparație cu ideea de concert. Concert susținut de o vedetă, oricare ar fi aceasta. Acel concert este un ritual de colectare de energie, așa cum sunt și meciurile de fotbal care se țin sau au loc pe stadion care arată ca un coloseum. Echipele de fotbal au 11 jucători, 11 și 11. Arbitrul este îmbrăcat în negru, mingea însăși are acele petice, ați văzut pe ea, în formă hexagonală, hexagonul fiind forma geometrică a carbonului. Sunt foarte multe lucruri pe care foarte mulți dintre voi puteți începe să le vedeți dacă vă antrenați pur și simplu în a descoperi și în a vedea tipare. Să vedem. Un 5 de bâte, un element lipsă, regina de cupe, 8 de monede, steaua și 9 de monede. Exact cum a transmis în prima etapă oracolul, transmite acum și energia din cărțile de tarot. Orice provocare ai putea avea, meritul sau roadele pe care le culegi vor fi direct proporționale cu efortul pe care l-ai depus. Pune energie bună în ceea ce faci și vei culege roadele, vei fi mulțumit. Mulțumire profesională, mulțumire personală, satisfacție personală sau profesională. La nivel de relații sau pe zona de relații, aici este vorba despre aceleași certuri, aceleași cicluri, aceleași discuții la nesfârșit pe care le poți acum schimba, evita. Printr-o discuție matură, prin empatie, prin înțelegerea partenerului tău de viață, dar nu prin a te pune tu în locul celuilalt, pentru că asta înseamnă că vei vedea problema empatic, dar tot prin perspectiva ta, tot prin percepția ta mai degrabă spus. Și să încerci să vezi ce ar face omul respectiv dacă ar fi într-o altă situație sau dacă există vreo altă alternativă prin care omul respectiv poate rezolva acest lucru, adică să-l înțelegi pe deplin. Mai departe vorbim despre oportunitatea de a te calma,
de a ieși din sfera egotică. Ego-ul este bun și el pentru că dacă nu te păzești tu, nu există nimeni altcineva care să-ți vrea mai mult binele decât tu însuți sau însăți. Însă, ego-ul acesta, dacă este dintr-o cauză nobilă, dacă lupți pentru ceva anume știind că a ta cauză este nobilă sau că argumentul tău este unul care implică binele suprem al cuplului tău, al relației tale, atunci depune efortul fără a spune mai mult de atât. Fă subtil, fă din culise ceva bun, fără să știe nimeni, pentru partenerul tău sau poate lași de la tine, în funcție de cum ești tu educat, în funcție de mediul în care te-ai dezvoltat și vei vedea că satisfacția va fi pe măsură. Dacă cineva nu a făcut sau nu va face pentru tine în zilele ce urmează ceea ce tu îți dorești sau în casă aveți vreo discuție, fă tu ceea ce ai fi vrut ca partenerul tău să facă și vei vedea că lucrurile se schimbă, că vei avea parte de o soluție sau de un alt rezultat la care nu te așteptai. Poate fi vorba despre o împăcare, despre o ceartă care i-a sfârșit, despre o persoană care îți dă dreptate, în sensul că această persoană conștientizează după îndelungi încercări, după îndelungi dezbateri, după îndelungi momente de introspecție și analiză. Nu mai poate, însă conștientizează că nu este prea târziu sau, indiferent de ce confruntări sau de ce provocări ați avea pe zona de relații în perioada ce urmează, nu este prea târziu. Vin răspunsurile și vin soluțiile pentru voi. S-ar putea pentru unii dintre voi să pară o soluție foarte îndepărtată, însă energia vă spune în felul următor: cât timp tu ești pe drumul tău, nu te abate de la drumul respectiv. Ai încredere în tine și pe măsură ce înaintezi, dacă acolo este intenție bună, intenție pură, vei vedea că reușești, îți iese. Pentru alții dintre voi este un fel de dorință îndeplinită, un fel de în sfârșit s-a întâmplat. Cât de mult am așteptat, poate unii dintre voi plecați în concediu, poate alții dintre voi lăsați deoparte un argument irelevant, inutil, o ceartă, un conflict. Lăsați de la voi sau poate vă împăcați, discutați rațional cu cineva anume și ajungeți la un numitor comun, toate lucrurile capătă sens, parcă se face lumină într-o poveste. Pe zona financiară veți rezolva ceva pentru ceea ce ați muncit sau acum puteți să încercați odată pentru că nu este prea târziu, nu este finalul. Aveți un pic de răbdare, uite, poate fi o oră 12, poate fi o oră 15 sau 12, 15, un an și câteva luni. Poate fi vorba despre magnetic, despre a nu te implica emoțional într-o situație, nu o lua personal, pentru că vei vedea situația se rezolvă de la sine. Nu se rezolvă ea însăși de la sine, se rezolvă prin emanația ta, prin frecvența ta, prin vibrație. Cumva lucrurile se așează perfect într-o poveste, într-un cadru, într-un birou, într-o casă, în casa ta și asta ți aduce ție satisfacție personală și profesională. Pentru alții dintre voi este o recuperare. O recuperare la nivel financiar, o recuperare la nivel medical, sunt și niște vești bune pe plan financiar pe care le puteți primi. De asemenea, aici pot fi niște provocări care implică vicii, dependență, adicții, pentru care dacă cineva depune un efort, poate reuși să treacă peste această provocare, în sensul că dacă vrei să ajuți pe cineva și persoana respectivă îți solicită ajutorul, aveți extrem de multe șanse să reușiți împreună sau persoana respectivă să reușească să treacă peste acel impas, peste acea situație neplăcută. Însă dacă ajutorul tău nu este solicitat, atunci stai deoparte, nu o lua personal, pentru că Pluton în Vărsător se va ocupa de acea persoană să își trăiască lecțiile, să simtă ceea ce are de simțit și să se recupereze doar dacă depune un efort în acest sens. Atenție la tensiunea arterială, urechi înfundate, aveți nevoie de hidratare, de asemenea este vorba și despre oxigen în celule. Fiți atenți și la nivelul de fier sau la cum simțiți când mâncați alimentele, la gust, la papilele gustative. Dacă aveți vreo senzație, încercați să vedeți care este cauza. Medicina alopată tratează doar efectele.
3 de cupe, o împăcare și o calmare a unei situații foarte, foarte complicate. De asemenea, ce mai este aici și este destul de complicat de prevenit, are legătură cu fenomenele meteorologice din ultima perioadă, fenomene meteorologice de care suntem și noi direct responsabili, pentru că prin ignoranța noastră, prin nepăsarea noastră, am permis. Însă, vremurile care urmează sunt în felul următor: toți pentru unul și unul pentru toți. Până ce nu vom atinge unitatea, lucrurile nu fac altceva decât să se deterioreze, din păcate, pentru noi. Îndrăgostiții și 6 de cupe. O revenire. Și la nivel de sănătate și în relație, după o ușoară tensiune sau după o perioadă încărcată, dar și pe zona medicală. Așadar, energia către weekend sau atunci când tu asculți această emisiune, pentru că doar aici, în spațiul acesta, este timpul liniar, sau așa am fost noi învățați să credem, lucrurile se pot schimba în bine. Este o revenire, o întorsătură favorabilă de situație care te va ajuta. Cât despre chestiunile legate de inimă și relație de iubire, și aici lucrurile își pot reveni. Însă, atenție, că revenirea aceasta poate fi a ta personală, să mergi mai departe, mai puternic, sau poate fi vorba despre revenirea împreună. Aici, energia indică sau sugerează că fiecare ar trebui să se vindece pe sine și să își facă treaba. Fiecare pe partea sa, cu responsabilitatea sa în acest cuplu. Însă este o revenire, este un fel de suflet pereche, este un fel de armonie, petrecere, voie bună, iar tu ești aici invitat, faci parte din acest potențial foarte ușor, foarte plăcut și foarte bun. Lași în urma ta o tristețe, o ceartă, o tensiune, orice ar însemna această tensiune pentru tine, fie ea medicală sau emoțională. Să vedem ce ne spun și talismanele. Uite, după o perioadă de încurcături, de neclaritate, vin răspunsurile clare, precum cristalul. Avem un arc aici, un 8 de bâte, răspunsuri, documente, o călătorie în străinătate, poate fi, sau poate fi vorba pur și simplu despre avânt, despre a căuta răspunsurile, despre a face ceva într-o anumită privință. Nu este niciodată prea târziu. Uite, pe semne că aici a fost un mic conflict sau este un mic conflict, dar fiecare trebuie să fie responsabil pentru ceea ce spune, pentru ceea ce face. Cineva este tras la răspundere, însă până la urmă desnodământul este acesta de echilibru, armonie și rezolvarea conflictului. Preiei legătura, o legătură preluată sau se reia o legătură. O legătură. Poate fi vorba și despre o intervenție chirurgicală favorabilă, despre o soluție, motivația din spatele intenției. Motivația din spatele intenției, dacă ești suficient de motivat și ai voință, dai dovadă de voință, reușești. O situație care se transformă total și complet și șansa ta. Ai o șansă să schimbi ceva. Nu rămâne indiferent. Cineva nu rămâne indiferent la această situație. Nu este indiferent. În ceea ce te privește sau rezolvi acolo unde mergi, unde ai treabă, ceva anume. Primești un ajutor sau atenția cuvenită. Ești auzit, luat în calcul, ești relevant. Totul este bine când se termină cu bine. Exact așa, este unul dintre mesaje. Pentru alții dintre voi este vorba despre o situație care implică maxim discernământ. Nu trage concluziile pripit,
ci gândește-te bine înainte. Acum cât este Mercur în perioada de retrogradare și revine din mersul direct, în data de 11, însă se vor mai simți efectele o perioadă scurtă. Trebuie să-ți faci calculele la nivel de voință, la nivel de generozitate. Cineva poate să-ți înapoieze ceva sau este generos cu tine sau poate ție ți se cere ajutorul și trebuie să te gândești foarte bine dacă cineva merită ajutorul tău sau nu, sau cum să faci planul. Aici avem un simbol al leului și un simbol al lui Mercur. Mercur în leu. O potențială situație în care cineva a încercat să tragă înspre folosul propriu niște beneficii, însă va exista această corecție, această revenire și reglare. O veste bună la nivel medical sau zile mai bune, zile pline de vitalitate, o bucurie care îți face inima să bată în piept cu bucurie. Foarte interesant. S-ar putea ca de multe ori ceea ce vrem noi să nu fie potrivit pentru noi sau să avem în fața ochilor exact ceea ce avem nevoie, să nu conștientizăm că ceea ce avem deja este perfect pentru noi, este bun pentru noi. Poate fi oricare dintre aceste situații. Este o perioadă plină de amuzament, de voie bună, de spectacole, poate. Uite, pentru că l-am văzut pe Mercur în Săgetător, pe acel 8 de bâte, este pentru unii dintre voi o decizie importantă care implică zona academică, niște studii, se produc și niște schimbări. Poate fi vorba despre ceva ce voia să faceți, un plan și vă răzgândiți acum. Mai așteptați puțin până ce iese Mercur din retrogradare, nu vă răzgândiți, doar analizați, vedeți dacă rezonează ceea ce voia să faceți în totalitate cu voi, cu voința voastră, cu dorința voastră. Și apoi luați o hotărâre de îndată ce Mercur își reia mersul direct. Inițialele sunt H, B și 2. Poate fi pentru unii dintre voi, uite, half board, o excursie în 2, o demipensiune, o deplasare, sau este vorba despre... Pentru moment este bine așa cum este, nu te grăbi, analizează foarte bine, dă dovadă de discernământ pentru că situația va crește. Chiar dacă nu vezi când, ai puțină răbdare, nu este niciodată prea târziu. Poate fi vorba aici despre luna februarie, despre pești, despre arhetipul peștilor, despre arhetipul vărsătorului. Poate fi vorba despre ceva ce se întâmplă în culise. 2 este arcana înaltei preotese. În spate se întâmplă în spate niște lucruri sau trebuie să-ți ascuți simțurile astfel încât să vezi și cu ochiul din ceafă, vorba populară, adică să simți prin toți porii, să îți testezi simțurile și să îți găsești motivația să faci anumite lucruri. Răspunsul este la tine. Răspunsul este la tine. Mulțumesc foarte mult! Vă doresc să aveți o zi minunată, plină de voie bună, să fiți sănătoși și iubiți oriunde v-ați afla în această lume și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!